Eu sunt psiholog clinician și psihoterapeut de 20 de ani. Mă ocup exact cu tot ce înseamnă armonie, echilibru, desigur, prin metodele psihoterapeutice, pe bază de știință. Nu suntem pe ceea ce ne dorim, ci pe ceea ce obținem pe baza a ceea ce ne dorim în realitate, în practică, pentru că asta ne interesează, să avem vieți calitative, vieți de care să ne bucurăm și să rămânem sănătoși cât mai mult timp posibil. Corect. Vă rog. Întâmplător vorbim despre drepturile femeii, nu? Dumneavoastră, ce aveți de zis în sensul acesta? Pentru că mi-aș dori să fie o prezentare interactivă, nu mi-aș dori să fac o prezentare ca să vă aduc la cunoștință doar niște lucruri pe care majoritatea dintre noi le cunoaștem, pentru că le trăim. Ne-am întâlnit cel puțin o dată în viață cu o situație în care n-am fost luate în seamă, nu? Am vrut să spunem ceva și ni s-a zis, da, lasă că știm noi, lasă că nu e bine așa, știm noi mai bine. Ne-am trezit în situația în care să vrem să obținem un job și să avem o problemă pe subiectul acesta, să fim puse cumva în umbră sau să fim puse pe locul 2. Vi s-a întâmplat? Da. Dacă îmi permiți, Elena, o să facem în felul următor, pentru că doamnele sunt un pic mai timide. Și am să rog pe doamna Butu să vină lângă mine să ne spuneți cum a fost cu drepturile femeilor. Ia veniți încoace că lucrați și într-un domeniu în care, sigur, femeile sunt mai puțin vizibile așa. Am lucrat, da, deci nu mai lucrez într-un domeniu din ăsta. Am trecut în rezervă acum câțiva ani, da, unde predominau bărbații. Noi, și femeile, eram mai pe locul 2. Foarte bine, ne-am impus. Vedeți, însă este o luptătoare. Da, așa și trebuie. Sunt și situații fericite în care putem să ne impunem, sunt și situații în care efectiv nu avem de ales. Da. Cumva trebuie să ne compliem. Pe de altă parte, ideea nu este să ne compliem. Și despre asta vorbim și astăzi, nu? Da. Primul PowerPoint pe care l-am pregătit este despre mentalitate. Dumneavoastră, cum v-ați lovit cu mentalitatea? Trebuie puțin schimbată mentalitatea, dar nu știu dacă vis-a-vis de noi, vis-a-vis de bărbați, cei care ne privesc pe noi. Așa? Da. În ce sens? La ce vă referiți? Adică ei să fie un pic, adică să ne permită nouă, doamnelor. Nu există să ne permită. Da, nu știu dacă să ne permită. Să ne permită să ce? Să fim și noi cam egale cu dânsii. Știți că aici există o grămadă de probleme și de discuții vis-a-vis de egalitatea dintre femei și bărbați. Eu aș spune mai degrabă, cum a spus și doamna Anca. Sau să existe cumva... Nu este vorba despre să ne permită ei nouă, pentru că nu sunt o specie separată și ca atare nici noi nu suntem o specie separată, ci noi să ne cerem drepturile. Corect. Pentru că mentalitatea pleacă din familie, pleacă din istoricul de viață. Ce spune mama? Fii cu minte, ascultă de bărbat, nu? Femeia este făcută să întrețină casa. În general, mă refer în general, și exemplele pe care o să le dau sunt un pic exagerate ca să se înțeleagă mai bine dinamica. În general, copilul, fată, este de acasă pregătită să fie pentru familie. Scopul ei este familia. În ultima vreme, în ultimii ani, a apărut și scopul profesia sau cariera. Pe de altă parte, în momentul în care are o carieră sau are o profesie, se trezește că ceilalți spun, da, tu nu faci copii. Când ai de gând să faci și tu ceva pe lumea asta semnificativ? Să fii în rândul lumii. Exact! Da. În rândul lumii. Ce înseamnă în rândul lumii? Să te căsătorești, să faci copii, să... Da, exact. Da. Să te căsătorești, să faci copii, să ai grijă de familie, dar nu drepturile. Adică avem dreptul să facem copii, dar nu avem drepturi egale cu bărbatul. Bărbatul se ocupă de întreținerea familiei, femeia este obligată să aibă grijă de copii. Bărbații sunt crescuți din familie să nu se implice în creșterea copiilor. Asta e treabă de femeie. Asta înseamnă mentalitatea. Practic, ceea ce trebuie noi să facem este să schimbăm acest lucru și să ne ducem către ei încă de la început. Pentru că dacă noi acceptăm această idee, aș putea să zic forțat, bineînțeles, că ei nu sunt vinovați. Spun forțat, da? Pentru că atâta timp cât eu față de mine nu am o părere bună despre mine, cât timp eu nu cred că merit, cât timp eu nu cred că este dreptul meu să obțin ceva, nu pot să acuz pe altcineva că nu-mi dă acest lucru.
Asta este mentalitatea. Am scris acolo câteva idei generale, mituri. Mulțumesc frumos, doamnă. Eu mulțumesc. La nivel social în România, în 2024, încă există ideea că femeile sunt cetățeni de rangul 2 și că locul lor este acasă. Încă există ideea că femeia trebuie să lucreze până la epuizare pentru familie și în funcție de ce mai rămâne, poate are timp și de o conferință, cum spunea și doamna Anca mai devreme, poate mai are timp să-și facă și unghiile, dar astea sunt mofturi. Nu sunt drepturi. Pe de altă parte, pretenția bărbaților, asta cred că puteți să confirmați, este că toți vor femei aranjate și frumoase, nu? Dar nu timpul alocat pentru asta. Pentru că este un timp care se ia din munca familiei, cu ghilimele de rigoare, și în același timp este timp luat din viața lor, în care ei pot beneficia de femeie. Și nu este satisfăcător dacă este doar frumoasă. Trebuie să facă mai multe, nu trebuie să aducă și bani, că toate numai pe umerii lui nu e corect. Pe de altă parte, nu e corect nici ca femeia să aibă toate responsabilitățile, nu? Până la urmă, care ar fi calea de mijloc? Ce știi tu, lasă bărbatul să-și facă treaba. Câte dintre dumneavoastră ați auzit asta? Multe. Toate. Eu nu, dar altele simt. Poate tocmai de aceea sunteți o feministă. Bun. Mituri de familie, pentru că uneori facem această educație și fără să ne dăm seama. Uneori mamele noastre nu sunt rău intenționate, ele nu ne vor fără drepturi, ci vor să ne învețe să ținem de familie, vor să fim bune în societate, să fim acceptate, să avem familii, să putem să ne creștem copii. Și fără să-și dea seama, ne implementează anumite idei care conduc ca noi să nu ne luăm drepturile, să nu funcționăm în ideea de egalitate. Rufele se spală în familie. Nu spunem la toată lumea că ne certăm cu bărbatul. De ce? Nu se ceartă toată lumea? E cineva dintre noi care nu s-a certat? Nicio relație nu e perfectă. Ba da, este. Că există și certuri, asta nu înseamnă că nu e perfectă. Perfectă nu înseamnă să fie totul roz, ci perfect înseamnă să am parte și de ceartă ca să pot să ajung la un compromis, ca să pot să stabilesc ceva funcțional. Altfel, dacă totul este roz, este greșit și se rupe, se distruge inevitabil. Așa sunt bărbații, înșală, dar tu trebuie să-l iubești așa cum este. Cred că asta este cumva cea mai dureroasă și cea mai alienantă idee și mit. Nu este așa. Bărbații înșeală dacă li se permite de către noi să înșele. Și cea care acceptă să-și înșele bărbatul, nevasta sau ce are, și nevasta în sine care cumva mai mult sau mai puțin consimte la asta chiar fără știrea ei. Fă-ți treaba de femeie, dacă are o fi aia, cumva tot. Acum pot să zic că într-un fel este măgulitor ca femeie să știi că ești percepută ca fiind capabilă să faci orice. Pe de altă parte, nu e adevărat. Avem și noi limitele noastre și nu avem nevoie să facem orice. Iubirea înseamnă sacrificiu. Iarăși un mit extrem de profund, de dureros și de alienant, pentru că iubirea nu înseamnă sacrificiu, ci dimpotrivă. Sacrificiul apare în momentul în care există o relație toxică, ori eu cu mine, ori eu cu mediul. Pentru că sacrificiul înseamnă să renunț la mine. Dacă renunț la mine, nu sunt fericită. Dacă nu sunt fericită, cum ar putea familia mea să fie fericită? Pentru că n-am ce să le ofer, practic. Bărbatul este șeful. Aici, nu știu, o fi, n-o fi, ideea mea este alta. De ce trebuie să existe șef? Ori femeia, ori bărbatul? Păi nu mai avem parteneriat dacă avem șefie, indiferent care dintre ei ar fi. Doamna psiholog, o secundă, că aveți o discuție interactivă cu Sara, e mai greu să mă ridic de aici. Sunt actrița Doina Ghisescu, vă admir și pentru că ați spus de bărbat este șef, se spune așa, cuvântul bărbatului este lege, cuvântul femeii este actul adițional care modifică legea. Ordonanța de urgență. Și femeia,
fie că-i albă, galbenă, negresă, femeia-i peste tot la fel și pe bărbat îl poartă în lesă, făcând din el un biet cățel. Vă mulțumesc pentru intervenție. Acum vă întreb, în tot discursul acesta al dumneavoastră se pune problema de cine e șeful și fac pe rând unul cu celălalt, nu? Exact. Bărbatul trebuie să fie șeful, dar femeia are grijă să compenseze asta. Păi și unde ajungem, doamnă, că nu facem decât să ne certăm? Armonie până la urmă. Pentru că atunci când vine ziua de 8 martie, mă gândesc că ar fi de-a dreptul minunat numai o zi de a-și fi bărbat. Mai nou este triada persecuției bărbaților, nu? Nu mai văd acolo ce am scris. Aș vrea să merg mai departe. Fenomene și probleme sociale. De ce avem nevoie de drepturi? Pentru că apar violența, apare violul, apare prostituția. Da? Ele sunt fenomene sociale, sunt fenomene și probleme mari ale societății noastre, stimulate de lipsa de drepturi a femeilor. Femeile au drepturi în Constituție, că asta vorbeam și cu băiatul meu când am pregătit materialul, am avut așa o dezbatere pe subiect. Femeile în Constituție au drepturi și au drepturi egale, nu se face diferențiere în Constituție. Problema e când se aplică, sau mai bine zis că nu se aplică. Iar faptul că nu se aplică, cumva ține și de noi că acceptăm tacit chestia asta. Ne deranjează, dar conform iubirea este sacrificiu, lasă să fie bine. Acest lasă să fie bine conduce că noi acceptăm asta, chiar dacă nu ne convine, chiar dacă nu suntem conștiente, o facem într-un fel sau altul. Am făcut-o și eu de foarte multe ori în viața mea. Uneori fără să-mi dau seama, alteori că m-am simțit constrânsă de situație, de context. Pe de altă parte, avem obligativitatea să deschidem gura și să ne luăm apărarea și să nu acceptăm să fim tratate așa. Până la urmă, asta este esența. Avem violența. Eu am scris niște date statistice pe care le-am obținut ca să fie mai relevant. În familie, în medie, 2 femei sunt ucise săptămânal de către partenerii lor, iar la fiecare 30 de secunde o femeie este bătută în familie. Suntem în 2024 și lucrul ăsta se întâmplă pentru că nu se pune stop. Femeia când mănâncă bătaie nu pleacă de acasă. Cu poliție, fără poliție, nu. Să spună, ok, eu nu tolerez comportamentul ăsta, eu nu accept să fiu bătută și să plece. Nu se întâmplă asta. Ca atare, cum spuneam și mai devreme, un fel de consimțământ tacit, din păcate. Da, îi este frică pentru că n-are unde să se ducă, pentru că ne întoarcem la mentalitate. Se duce unde? La mama acasă. Mama acasă zice, vai, mă faci de rușine. Ea se simte constrânsă să se întoarcă. El zice, am mers odată, mai fac o dată. Că se poate. Asta trebuie oprit. Acolo este violul și nașterea. 55% dintre eleve și studente au trecut prin cel puțin o situație de abuz sexual sau hărțuire în liceu sau facultate în anul 2023. Liceu, 14 ani, 18 ani. Viol la nivel de minore. De ce? Prostituția. Peste 50% din traficul de carne vie la nivel mondial este oferit de România cu minore. Mă întreb oare ce fac mamele lor? Departe de mine de a acuza mamele în vreun fel, dar e vorba despre copiii noștri, despre viitorul țării noastre. Fiecare dintre ei înseamnă viitorul țării noastre. La nivel global, nota de plată o achită victimele. Femeile au doar 77% din drepturile legale de care se bucură bărbații. Repet, prin implementare, nu constituțional. Pentru că, de asemenea, când am pregătit materialul, am găsit un material, unul singur, din februarie 2024, care spunea că pentru prima oară în România femeile au același salariu cu bărbații și ocupă același număr de locuri de muncă ca și bărbații. Ce să zic? Un articol
anul acesta nu se rezolve o problemă socială. Nu se schimbe fenomenele sociale despre care am vorbit mai devreme. E un început bun, dar eu, ca să cred în asta, trebuie să văd cel puțin 3-5 ani că lucrul ăsta rămâne așa și că nu este o legislativă dată numai pentru că avem nevoie de ceva voturi în Uniunea Europeană. Vârsta medie națională a femeii 42,4 ani, vârsta medie masculină 40,5 ani. De asemenea, altă chestie legată de mentalitate, 86% dintre bărbați și 76% dintre femei consideră că femeia are nevoie de protecția unui bărbat. Ce înseamnă asta? Asta e o greșeală majoră. Da, dar e vorba de mentalitate, pentru că din cauza mentalității avem astfel de greșeli majore. Bărbatul vine să verifice unde e nevasta mea, sâmbătă la ora 11, are nevoie de protecția mea? Nu, cred dacă s-a dus la altul, e logic, nu? Exact. Și crezând că se duce la altul, ce urmă? Bătaia, persecuția, închiderea în casă. Nu mai are voie să iasă din casă, că cine știe pe unde umblă. Dar dacă ea insistă să umble, trebuie să mă duc cu ea să o protejez. Să o verific. Mentalitatea. Păi da, pentru că în realitate niciunul din bărbați nu vine pe lângă soția lui să o țină de braț, de umăr, de mijloc și să spună ea este protejată de mine. Eu n-am văzut așa ceva. Nu, nici eu n-am văzut. Da. Faceți așa? Bun. Și apropo de protecție, un bărbat se plângea altui bărbat: domne, n-am avut noroc cu niciuna din neveste. Păi cum așa? Una a fugit cu un italian, bun, și a doua nu vrea să fugă, domnul. Așa. Mai am timp? Nu mult. Nu mult. Ok. Atunci, oricum am rămas fără. Nu mai e, se vede că nu mai e. Bun, ideea era încotro. Trebuie să avem în vedere, în primul rând, fiecare dintre noi, să decidem ce acceptăm, ce nu acceptăm, ce ne dorim, ce nu ne dorim, ca și calitatea vieții noastre, și mare, mare grijă când facem alegerile astea să nu fie contra bărbatului sau să nu fie în superioritate față de bărbat, pentru că atunci nu mai avem parteneriat. Riscăm cel mult un matriarhat, s-ar putea să funcționeze mai bine, dar zona de egalitate nu va fi atinsă, pentru că cineva este în superioritate și atunci nu vom avea relații calitativ sănătoase, satisfăcătoare pe termen lung, la generații mă refer. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru atenție și pentru interacțiune. Eu mulțumesc. Și vreau să rog și pe băiatul tău să vină aici, să-l vadă toată lumea. Sunt băiatul. Da. Deci, uite, vino aici. Vreau să spun că eu am apreciat faptul că tot timpul ești alături de mama ta, o sprijini, o ajuți, filmezi toate evenimentele la care dumneavoastră participă și te felicit încă o dată. Iar referitor la ce a spus Elena, este o temă foarte amplă și aș vrea să o invit și data viitoare, în luna aprilie, să ne vorbească despre drepturile femeilor. Ca să vă spun așa, pe scurt, există o lege în Parlament în care se stipulează că 30% din locurile eligibile pentru funcții publice vor fi ocupate de femei. Legea aia nu este încă votată, să știți. Pentru că Parlamentul este ocupat 3/4 de bărbați, doamnelor. Ăsta este motivul și nu vor. Eu n-am nicio speranță că anul acesta va fi votată această lege. Ideea este că nu trebuie să ne lăsăm numai pe baza legii și trebuie să facem și noi ceva în acest sens, exact cum a spus și doamna Harbour. Eu sunt total de acord cu dumneavoastră, mai puțin cu ultima parte. Pentru că în România e nevoie de matriarhat. Lucrurile vor merge mult mai bine dacă la conducere vor fi mai mult femeile decât bărbații și s-a dovedit științific că o femeie într-un post de conducere este mult mai eficientă decât un bărbat. Pentru că noi, doamnelor, suntem și frumoase și deștepte și putem să facem foarte multe lucruri. Iar pe 11 februarie, când am întâlnit, ați văzut,
câte femei importante a avut această țară și are în continuare. Trebuie doar să le ridicăm în față și să le valorizăm. Mulțumesc mult, te aștept și data viitoare. Cu drag.